Mai mulți copii din școala gimnazială Igheduca din Petroșani au gândit un proiect de vis pentru școala lor și pentru că au visat să aibă o școală frumoasă nu doar în interior, vor acum să construiască o adevărată zonă verde în fața unității de învățământ. Și pentru ca visul lor să devină realitate, acum au organizat un târg de primăvară și timp de 3 zile vor vinde produse excepționale făcute de ei, special pentru această sărbătoare. Avem un proiect de antreprenoriat verde. Am depus proiectul și am fost printre cele câștigătoare și am hotărât să facem handmade-uri, să le vindem și cu banii pe care îi primim să investim în zona din fața școlii, cea verde, ca să facem un mediu cât mai frumos și mai prietenos. Și pentru că arată excepțional, produsele lor chiar își găsesc și cumpărători, însă oricine poate veni să le dea o mână de ajutor. Păsărelele mi-a plăcut că a fost făcută din pană și ouțele acestea. Ce o să faci cu acest cadou? O să-l pun pe birou. Eu am un coș cu ouă, unul mare și câteva mici. Ce o să faci cu el? Am să-l pun la mine în cameră. Și nu doar cei mici pot să cumpere, pentru că acest târg rămâne deschis până miercuri inclusiv. De vreo 2 luni pregătim acest târg de Paște. Am învățat să facem împreună o afacere, este un proiect de antreprenoriat social și împreună ne-am gândit că organizând acest târg vom reuși cu banii pe care îi adunăm să reamenajăm spațiul curții școlii. Am încercat să folosim în produsele noastre cât mai multe produse naturale, adică lemn, sticlă, lucruri refolosibile. Și atunci tot ceea ce am vândut sau vindem, încercăm să vindem pe parcursul acestor 3 zile, pentru că târgul se va desfășura azi, mâine și poi mâine, sunt produse create din materiale reciclabile. Târgul vă este deschis tuturor celor care vreți să faceți un cadou inedit, dar și celor care cred în proiectul acestor copii, acela de a face din școală un loc frumos.